Hei, fetelor, eu m-am plictisit, nu mai am chef să mă mai joc. Da, și eu m-am plictisit. Nici eu nu mai am chef. Și ce facem acum? Mergem la mama? Da. Haideți, fetelor, să mergem. Haidem. Hei, ce căutați aici în bucătărie? Gata joaca? Da. Gata, mami, nu ne mai jucăm. Nu cumva vă este foame? Da. Ba da, mami. Mami, nu putem găti împreună ceva? Păi Da. ce-ați dori? Ce-ați dori să gătim? Eu vreau pizza! Gătim pizza împreună? Da! Iupi! Bine, fetelor, eu vă pregătesc imediat ingredientele și neapărat mă ajutați să facem pizza. Bine! Serios? Da! Chiar mă veți ajuta să fac pizza? Da, ne place! Bine, acum imediat facem pizza. Fetelor, am pregătit făina. Haide, dați drumul. Să vedem cine știe ce urmează să punem. Trebuie să punem apă în făină. Apă, sare. Bine, hai să facem pizza. Eu. Au, cred că m-am udat. Hai, ajută-mă, Eva, hai să punem împreună apa. Fetelor, sunteți sigure? Da! Da, hai, ajută-mă, Eva, hai, ajută-mă să punem apa. Pe toată? Da, pune pe toată. Mami, toată? Puneți toată, da, nicio problemă. Wow, ce fain e! Mami, am vărsat puțin, dar nu cred că e puțină apă, nu? Nu e nicio problemă. Nu, draga mea, nu este nicio problemă. Hai, amestecă tu, Eva, acolo. Bine. Wow, ce frumos e! Îmi dau să-mi bag și eu acolo, vreau și eu. Vreau și eu să fac. La, să frământ, să frământ. Ce faci? Hei! Ce-am făcut? Tu mă murdărești! Fetelor, ce faceți aici? Emma mă murdărește! O, Dumnezeule, ce ați făcut? Cred că aveți nevoie de ajutor. Așa. Amestecați. Frământați bine făina. Așa. Ți-a format o cocă, da? Frământați acolo bine de tot. Ok. Imediat va fi gata. Wow, ce frumos e! Eu mă distrez atât de... Fetelor, dar vreau și eu să mă joc. Dar nu e de joacă. Tu nici nu știi. Vezi că m-ai murdărit. Wow, ce fain e! Ce fain! Uite ce m-a murdărit pe hăinuță. Nu! Ce-ai făcut? Mami, uite ce mi-a făcut Rochiță! Rochița mea! M-ai murdărit! Eva, uite! Tu ai început prima! Nu e adevărat! Tu m-ai murdărit prima! Ba nu! Ba da! Ba nu! Ce-am făcut? Ține puțin apa și bățul. Ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic, fetelor. Cred că un mic accident. Va trebui să strângeți. Deci o băzdicie ați făcut aici. Pune-i aluatul aici. Pune-l aluatul aici. Dumnezeule, nu va mai ieși nicio pizza din așa ceva. Normal, asta o vom arunca la gunoi și vom face alta pentru că a scăpat totul pe jos. Ia, uitați ce dezastru ați făcut aici în bucătărie. O, Dumnezeule, mergeți în camera voastră și vă chem imediat când termin aluatul și veți face atunci gogoșele, da? Bine. Mergeți în cameră, mergeți la baie și vă spălați. Doamne, ce v-ați făcut? Mami, dar ea e vinovată. Nu, ea mă aruncă. Fetelor, ce v-ați făcut? Uite, mami, ia, uite ce m-a făcut pe mânuță. Uite ce a făcut uite ce pe m-a haină. făcut. Tu n-ai nimic pe haină. Uite, doar e albă și dar Eva, roz. uite-te la Emma, Emma n-are nimic, Eva. Dar nu se poate așa ceva, trebuie să aibă și ea ceva. Ia, dă-te. Te dai puțin? Dă-te puțin. Bine. Oh, nu se poate, ați fost foarte obraznice.
mea este un dezastru. Eu vreau să mă joc în continuare. Zici că e slime. Da. Vreau să ne jucăm aici în continuare. Oare mami unde s-a dus? Nu știu. Cred că s-a dus la baie. Hai că la baie să nu-mi dea seama. Wow, ce fan e. Hai să luăm bățul ăsta. Ia, că este incomod. Nu ne putem juca. Oh, ce slime super fain. Dă-te mai încolo. Se formează. Cred că a făcut aluatul deja. Da. Ce-a căzut? Auci, nu știu. Cred că a căzut sticla cu apă. Nici nu contează. Oh, te-a făcut în păr plină de făină. Dă-te la o parte, vreau să stau eu aici. Bine. Dă-te, vreau să fac eu. Bine să strănut. Ce ai făcut? Acum ai strănutat în aluat. Oricum, mami. Mami. Da, mami l-aruncă pe acesta. Nici nu mai folosește. Eu cred că îl iau pe tot să fac un gogoașă. Un gogoșoi mare. Da, dar nu Da, e poți. corect cum am zis, un gogoașă? O gogoașă, cred că. Cred că o gogoașă se zice, nu? Da. Un gogoșoi mare, mare, mare. Wow, uite, am slime. Uite ce frumos e slime-ul ăsta, este alb, pufos și foarte fin. Ce faci, frămânți? Da. Tu nu înțelegi că mami nu mai face pizza din asta dacă te vede? Și? Dacă ne vede așa murdare, cred că ne va pedepsi pe amândouă. Hai să mergem pe locul nostru. Hai să ne spălăm la baie. Da, haide. O, Dumnezeule, ce mizerie au făcut aici! Oh, Doamne, Dumnezeule, câtă mizerie, cât dezastru! Oare ce-a fost în capul meu? Asta este, trebuie să curăț și să frământ încă o dată. În sfârșit am terminat. Ce ziceți, fetelor? Ați făcut un dezastru, uite, ai și căzut jos. M-a lovit puțin. Ai grijă și tu. Mami, ne pare rău, dar a fost distractiv. Mie nu mi s-a părut distractiv, am avut foarte mult de lucru după voi. Ați lăsat un dezastru aici în bucătărie. Dar am terminat. Coca este pregătită. Mă bucur că v-ați distrat. Vom lăsa coca la crescut și imediat, în jumătate de oră maxim, vom face pizza! Vom face pizza! Mami, fetele m-au murdărit. Ia uite ce fel arăt. Ești foarte abuzată, draga mea. Imediat după ce vom termina pizza, veți face băiță. Da, ce bine, vom face băiță. Eu fac prima, pentru că ați fost cele mai răutăcioase și m-ați murdărit și atunci o voi face prima. Nu eu o să fac prima. De ce vrei să faci tu prima? Facem împreună, toate trei. Ce zici? Facem împreună. Eu nu cred. Nu vrei să facem băiță împreună? Nu. Vom face o băiță super distractivă, ne vom juca. Fetelor, mai vedem. Punem coca la crescut și vorbim după. Voi lăsa aluatul aici și după aia, în jumătate de oră, vom face pizza. Ce bine, abia așteptăm, mami, da! Oh, ce frumos a crescut! Va ieși o pizza grozavă. Fetele vor fi foarte încântate. Abia aștept. Wow, ce frumoasă este, mama, ce bine a crescut! Și foarte mare. Da, e foarte frumoasă și foarte mare și a crescut atât de mult. Fetelor, ce spuneți? Oh, mami, arată super delicios. Abia așteptăm să mâncăm. Mami, ești cea mai bună bucătăreasă din lume. Fetelor, voi nu sunteți de acord cu mine? Mami este cea mai bună bucătăreasă din lume. Da. Mami, poți să o mănânc acum? Draga mea, încă nu este gata. Trebuie să meargă la cuptor. Da, dar eu vreau să mănânc și eu. Vreau acum să mănânc. Este crudă, nu poți mânca acum. Bine, fetelor, pregătim pizza, o băgăm în cuptor și după va fi gata și bună de mâncat. Da.
Fetelor, eu am o idee. Hai să facem lui mami o surpriză. Ce surpriză vrei să-i facem, Eva? Gogoș. Gogoș! Și mie plac gogoși, le pot mânca și eu? Da, toți. Facem împreună? Da. Dar noi nu știm să umblăm la aragaz, n-avem voie. Tati, avem nevoie de ajutorul tău. Bineînțeles, dragilor, bineînțeles că vă voi ajuta. Normal că vă voi ajuta și voi mânca toate gogoșile. Nu, n-ai voie. E o surpriză pentru mama, tati. Am voie măcar una să mănânc. Bineînțeles că ai voie să papi. Păi haideți să ne apucăm, nu? Da. Haideți să luăm aluatul și să facem gogoși. Gogoșile să fie mai mari sau mai mici? Cred că Potrivite, mijlocii. Nu? Mijlocii. You can slime. V-ați spălat pe mâinuțe, da? Da. Bine. Și eu m-am spălat. Tu, ce frumos. Hai, Eva, nu vrei și tu? Da. Haideți să facem împreună gogoși. Da. Uite ce drăguț a luat-o și a ieșit atât de bine. Și ce norocoase suntem că a mai rămas. Mami va fi foarte fericită. Da. Da, foarte fericită. Oh, ce bine, am terminat. Gogoșile noastre sunt perfecte. Ce frumos și ce multe au ieșit, nu-i așa, Ela? Da, sunt foarte multe. Da, vom mânca și noi, sigur, ne va ajunge pentru fiecare. Tati, dar tu ce faci acolo? Păi eu fac o gogoașă. E prea mare. Cum să fie mare? Este mai potrivită, este așa ca pentru mine. Că eu sunt mare, nu sunt mic. Spune, nu-i așa? Tati nici nu știe să facă gogoși. Dacă e prea mare, Nu o să se coacă, nu se coace, e prea mare, va rămâne crudă. Ce abuzantă ești, Eva, încă ești murdară toată. Nu e amuzant, Tati, mă pot șterge? Bineînțeles, draga mea, imediat te voi șterge. Imediat mă ridic și te șterg. Te șterg, o să nu... Tati, m-ai murdărit! A fost amuzant. Bine, fetelor, haideți să le băgăm în cuptor, nu? Sau cum se fac astea, în cuptor sau în tigaie? Amândouă. Dar, în normal, le facem în tigaie. Wow, ce gogoși minunate au ieșit! Tati, mulțumim că ne-ai ajutat. Mulțumim. Strigăm la mami? O chemăm pe mami? Okay. Da. Mami! Da, dragilor, ce s-a întâmplat? Mami ți-a făcut o surpriză. E minunat! Dumnezeule, voi le-ați făcut? Da. Da, mami, dar să știi că ne-a ajutat și tati. Da. Dragule, mulțumesc din suflet. Vezi gogoașa aia de acolo? Aia mare. Aceasta sau aceasta? Amândouă, pe amândouă le-a făcut tati. Și asta e cea mai mare. Da, pe aceasta cine a făcut-o de aici? Eu am făcut-o. Bravo! Le voi gusta imediat. În câteva minute vă servesc și pizza. Ce bine! Abia așteptăm! Vă mulțumesc, fetelor, vă mulțumesc din suflet pentru surpriză. Sunteți cele mai bune fetițe din lume. Bine, fetelor, imediat e gata pizza. Imediat sosește pizza, dragilor. Pizza este gata. Poftă bună, fetelor! Mulțumim! Mulțumim, mami! Mulțumim! Abia aștept să gust. Și eu abia aștept să gust. Arată atât de bine. Poftă bună și vouă, copii! Poftă bună! Și dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, subscribe, share și nu uitați să vă abonați. Pa! La revedere! Poftă bună!